Suntem în capitolul 18 al Evangheliei lui Ioan. Domnul fusese luat pe sus de la rugăciune din grădina Ghețimanii și compăruse deja înaintea lui Caiafa, marele preot în funcțiune, și a lui Ana, predecesorul și socrul lui Caiafa. Dar pentru că ei nu erau în măsură să pronunțe condamnări, l-au dus pe Iisus la Pilat, guvernatorul roman. Politician versat și controversat, acesta dorea să se încheie totul cât mai repede. Știa că Iisus nu era vinovat, dar nu putea să se împotrivească mulțimii. După câteva tentative anemice de a obține de la Hristos probe care să-i permită să evite condamnarea lui la moarte, Pilat l-a înfățișat până la urmă norodul înfierbântat cu expresia Ecce homo, iată omul. Un ecou târziu și în alt registru al cuvintelor rostite de către Ioan Botezătorul când l-a zărit prima oară pe Domnul. Vă reamintiți? Capitolul 1, versetul 29, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Într-un gest cabotin, Pilat a cerut un lighean cu apă și s-a spălat pe mâini, declinându-și responsabilitatea față de soarta lui Iisus, dar predându-l în mâinile iudeilor. Iată-l deci pe Domnul la cheremul vrășmașilor, al păcătoșilor. Dar acesta era drumul crucii pentru care venise, pentru mântuirea noastră și spre gloria lui eternă. Ca orice evanghelist, Ioan nu avea cum să nu redea moartea Domnului Iisus. Sfârșitul dureros și tragic al lui Iisus poate fi privit din câteva unghiuri diferite. Din perspectiva lui Dumnezeu, crucea a fost locul unde sfințenia și dragostea lui s-au întâlnit cu dreptatea lui și au făcut posibil ca să se obțină răscumpărarea și mântuirea păcătoșilor. Scaunul de judecată al lui Dumnezeu devine un tron de îndurare, pentru că Iisus a purtat vina păcatelor noastre. Din punctul de vedere al Domnului Iisus, crucea înseamnă ascultare, adică jertfa de bun miros și bine primită înaintea Dumnezeului și Tatălui Său. Dacă e să privim din colțul credinciosului al păcătosului, vedem că la cruce Iisus a luat locul nostru. Cel ce a fost fără păcat a suferit pentru păcătoși, devenind El însuși păcat de dragul nostru. Cel drept a acceptat să sufere și să moară pentru cei nedrepți. Prin prisma lui Satan, moartea lui Iisus a fost atât un triumf cât și o înfrângere. Cert este că se împlinea prorocia din Geneza 3, versetul 15, capul șarpelui era zdrobit. Iar din punctul de vedere al lumii, moartea lui Iisus nu era decât încă o crimă brutală. Nici Evanghelia după Ioan nu ne oferă o imagine completă a răstignirii, ci surprinde mai degrabă aspecte colaterale, din care cităm și noi câteva. Versetele 17 și 18 din Ioan 19, Iisus, ducându-și crucea, a ajuns la locul zis al căpățânii, care în evreiește se cheamă Golgota. Acolo a fost răstignit și împreună cu el au fost răstigniți alți doi, unul de o parte și altul de alta, iar Iisus la mijloc. Iar de la versetul 25, lângă crucea lui Iisus stăteau mama lui și sora mamei lui, Maria, nevasta lui Cleopa, și Maria Magdalena. Când a văzut Iisus pe mamă sa și lângă ea pe ucenicul pe care îl iubea, a zis mamei sale, femeie, iată fiul tău. Apoi a zis ucenicului, iată mama ta. Și din ceasul acela ucenicul a luat-o la el acasă. După aceea Iisus, care știa că acum totul s-a sfârșit, ca să împlinească Scriptura, a zis, mi-e sete. Acolo era un vas plin cu oțet. Ostașii au pus într-o ramură de isop un burete plin cu oțet și l-au dus la gură. Când a luat Iisus oțetul, a zis, s-a isprăvit. Apoi și-a plecat capul și și-a dat duhul.